Fii atent! Puștiule! Acum o să te învăț cum să faci o capcană! Pentru Ca ce? să prindem animale, omule! Murim de foame! Trebuie să punem ceva în burțile noastre pentru a supraviețui! Uite, aceasta este o capcană pe care am învățat-o în legiunea străină, omule! Eram campionul satului la capcane, omule! Super! Ei bine, uite cu atenție! Așezi cutia asta așa și pui un băț, iar înăuntru pui o bucată de bacon. Bang! Vine iepurele! Bang! Îl mănâncă! Bang! L-ai prins! Iepurele mănâncă slănină! Oh, băieții ăștia mă scot din minți! Încetați să puneți atâtea întrebări! Fiți atenți aici! Poate să iasă din cutie după Nu! aceea! Ei bine, această cutie este făcută din fier! Știi cât de grea este? Și uite, vom pune și un bolovan Și pe ea! poate un iepure să încapă Sigur! acolo! Ei bine, vezi, e foarte spațios aici! Cum naiba? Ah! Wow! Vino repede să vezi, puștiule! Urme de animale, omule! Wow! Ce urme sunt Urme de acestea? urs! Să le urmăm! Wow! Așteaptă, așteaptă! Fii atent! Excremente de urs! Este proaspăt! Este aproape! Domnule, ceea ce faci acolo este igienic! Nu ești Nu! dezgustat! Asta este bălegar organic, omule! Direct din pădure! E atât de curat! Ai putea face țuică din el! Am învățat asta în legiunea străină, Uite! omule! Încă o urmă! Stai calm! Nu începe să tremuri, altfel vom speria ursul! Și-am plecat din fericire! Uită-te acolo! Zi, mea ca urs! Maghiară! Hei! Nu mă lași în pace nici măcar în pădure! Cum îi spui? Bălegar organic! Hă? Bla! Haide, grăbește-te! Domnule! Domnule! Am găsit Unde, ursul! omule? Uite aici! Ha! Este acesta ursul? Ăla e tipul maghiar! E deghizat într-un urs! Da! Îl recunosc de la o poștă! Haide, maghiarule! Scoateți pălăria, omule! Scoateți urechile alea, omule! Dă-le jos, omule! Dar vezi că acesta parcă mormăie! Poate că nu este Nici maghiar! vorbă! Așa râde ungurul după ce bea Domnule, bere! dar... Hai, omule! Dă-ți jos Da, șapca! domnule! Maghiarul este aici înapoi! Ei bine! Ups! Dă-te înapoi! Ce? Te cerți Da! cu el? O să-i dau o lovitură! Așa cum am învățat în legiunea străină!